Salutare și bine v-am regăsit. Astăzi facem un tutorial. Da, avem aici un Huawei B30 Lite și astăzi o să facem un tutorial cum să descărcați jocuri pe bani, adică fără să dați bani. Ok, ce trebuie să faceți? Trebuie să mergeți pe Google, așa. Trebuie să mergeți pe Google. Dați aici, căutați și scrieți Happy Mood, cum vedeți că scrie acolo. Na. Intrați aici. Da, dacă orice versiune vreți. Eu descarc versiunea asta că e mai veche. Da, cu asta mă știu eu. Ok. După ce a scris așa, îi dați Dovland. Descarcă așa. Așa. Uite, ne apărut, deschideți. Instalați. Uitați, vedeți, se instalează, cum ar fi, așa, e aproape instalat. Și da, am zis să fac astăzi un tutorial, să vedeți și voi cum să descărcați jocurile pe care le am eu. Na, jocuri pe bani, pentru cei care vor, na. Și, apropo, această aplicație vă bagă și hack pe jocuri, adică să aveți mai mulți bani, să nu se termină niciodată. Ok, dați aici, scrieți, stai de mult, așa, dați aici să scrie, să zicem, GTA, uitați, vedeți, dacă îi dau, dacă îi dau aici descarcă, se instalează, dar trebuie să aștept la o reclamă, na, dar nu vreau și nu vreau să-l descarc. Uite, puteți aici să vă descărcați toate GTA-urile care vreți și dacă scrieți aici, să zicem, Huggy Wuggy. Hai să zicem la microfon. Așa. Uitați, îl dă și dați descărcare. Vedeți că mie, uite, dacă îi dau descărcare, se instalează, da? Nu vreau. Șterge. Bun. No, și am zis să vă arăt tutorial cum să vă descărcați jocuri pe bani sau ce vreți voi. Haideți să mai vă arăt. Uite, dacă vă descărcați orice joc, puteți să vă alegeți versiune și poate să vă dea mulți bani. Uite, dacă ziceți Free Fire, descărcați și vă dă bani infiniți. Aplicația asta de a. Uitați, pentru cei care vor Tom 2 și n-au mulți bani, dați aici, îl descărcați și vă dă bani. Sau Fragment Simulator, ăsta, vedeți? Eu l-am avut, l-am șters, dar n-am știut ce să fac pe el. Fragment Simulator 20, după cum știți, pe YouTube este pe bani. Da, aici, dacă îi dați descarcă, se instalează. Ok, cam acesta a fost și tutorialul nostru de azi. Sper că v-a plăcut și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!